Salutare, doamne și domnilor! Mă numesc David. Unii dintre voi poate mă știți, poate nu, poate sunteți nou pe acest canal, dar vreau să vă zic că motivul pe care nu am făcut live-uri cu Brawl Stars și să avansez la cariera mea de Brawl Stars YouTuber este pentru că am luat foarte multe videoclipuri cu copyright. Eu nu știam că erau videoclipuri de acum 2 ani de când fac YouTube. Dar vreau să vă zic că încerc să rezolv problema asta, și o să revenim cu live-urile alea nocturn.